ziua și bine v-am găsit la un nou vlog. Eu sunt Ania Maria. Astăzi vom face salata orientală. Sper să am lumină bună. Nu se vede deloc. Să pun în altă parte. Ia, aici se vede chiar perfect și am și o lumină bună. Acum am apucat aici să tai măslinele. Vom face salata orientală și cu tiramisu, cred, nu știu, vedem. Am tăiat ceapa înainte, cartofii sunt pe foc și aștept. Am tăiat cam două cepe, una roșie și una albă. Da. Aștept să se fiarbă, să fierb cartofii. Am aici tot lângă mine. Și eu tai la măsline. O să tai cam multe pentru că am și 5 ouă. Am pus așa ouă cu cartofi la fiert prima oară. Și după aia m-am apucat să tai ceapa, am spălat-o. Am luat-o, am curățat, am spălat-o și după aia am început să o toc, am tocat-o și tai la măsline deocamdată. Eu încep să le pun aici, pentru că uitați câte măsline am făcut deocamdată. Două măsline din acestea verzi care le iubesc și cu ardei, cred că este înăuntru, nu știu ce este, și le scot aici pe capac. Este foarte frig afară, dacă vreți să știți. Astăzi numai mâncare am făcut și chiar îmi place să fac mâncare. M-am gândit să filmez și un vloguleț pentru că n-am apăsat de mult. Ia să-mi cadă toate măslinele pe jos. Mi-a legat și mâna. Am o grămadă măsline de tăiat. O să mai tai, după aia o tip mama să o întreb cât mai tai. Ia, o să facem și un pireu și felul 2, salata orientală. Pentru mine mai mult, pentru că eu iubesc salata orientală. Și cred că mănâncă și mama. Nu știu, vedem. Da. Cam da. Ok. Am fost
dădeam la focul noi aici la cartofi, că dădea pe aragaz. Ok. Care sunt mai mari le tai 3 sau 4, care sunt mai mici le tai mai mici, în 2 adică. Cred că pe ne mai tai, după aia mă să întreb să văd dacă mai punem la salată. Pentru că am tăiat foarte multe, cam de 6 minute tai. Și am tăiat mai mult, am tăiat și de 2 minute în plus, în afară să filmez. Salata orientală o am, de fapt salata orientală știu de când să fac, dar mai am furat și de la mătușa mea o rețetă și vreau să încerc, nu de la mătușa, de la cineva o rețetă și vreau să încerc. Vreau să fac și astăzi, că mai am 3 din astea, acum nu mă vedeți. Să știți că de obicei când fac ceva, îmi place să gust. Și pe asta mănânc eu. Revin imediat, mă să arăt. Ok, am revenit, ajunge atât, a spus. Imediat. Gata, m-am apucat de compoziție. Am pus cam un mascarpone de stai să încercăm aici. Ăsta să mă uit să văd de cât e. Este cam de 500 de grame. Am pus o frișcă cam așa de, stați nu să mergem la uit. Cam de nu scrie. În fine, lasă că nu știu cât. Și o frișcă de hai să aproximativ 500 de grame cu o din aia de 500 de grame de mascarpone zahăr, 4 ouă, cred, și nu știu ce am mai băgat, pentru că nu eu am pregătit compoziția, mama mi-a pregătit-o. Da, o din asta de mascarpone. Prima oară am încercat cu lingura și de ce? Pentru că era foarte gros și de-aia am început cu lingura și după aia am început cu mixerul. Asta nu am cum, să mă ridic în picioare. Să amestec foarte bine cu el. Mamă, că cred că e prea mică, stai. Nu știu unde să pun. Străznițel se vede. Să le abară câteva ori și după aia nu. Străznițel cum întorc imediat să o arunc să pun la spate. Am dat nițel cu apă pe ea încât să pot să pun pe masă. Acum luăm mixerul. La viteza 1 le dăm încet, viteză mai mare pentru că nu este prea bine să fie viteză mare. La viteza 1 mergem încet, dau mai mare. Am dat să bătem cu 1, îi dăm 2, hai. 2. Hai, 3 și maxim.
foarte greu. Revin când o fi aproape gata. Am revenit, mai este foarte puțin și este gata. Deci, încă se mai face de foarte puțin, am amorțit, să-ți folos singur. Hai să și gustăm puțin el așa, foarte puțin am luat. E bun. Deocamdată nu-i mai dau drumul, amestec așa. Dau pe viteza 4. Patru foarte dificil de dat. Cred că amândouă îmi dat unul. Separat de amândouă împreună. Mai durează cam este ceasul. Stai să încerc că nu merge, gata. 11:30, cam la 11:45, așa că am zis că e gata, mai gust. Pentru că iubesc crema aceasta. Am oprit un pic că vreau să mă duc să mă iau unul. Pentru că am niște ouă la fermă, am spus. Pentru aia. De ars calorii. Glumesc. Mai are să o ai și iarbă. Las că mă pun de fix așa. Așa. A spus așa amestec. Ia să ce m-am gândit eu. Ca sper să nu fac bine varză. Dar mai vedeți. Deci standard. Mai are foarte puțin. Lăsați înțeleg că mi-am mărțit mâna. Să-mi cadă. Aici, nu știu câte grame de cartofi, în fine, nu știu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stați. Vedeți, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, stai nițel. Deci am 4 la suprafață. 1, 2, 3, 4. Deci 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fix cât am băgat. Imediat, acum trebuie să dau cu ei la loc, pentru că nu-i las pe masă, pentru că da. Iar să dau și cu ei pe jos, e bine. Mai lucruri. Acum mi se mai greu să amestec, puteți să-l vedeți. Și lăsăm ca toată crema pe jos. Mai gustăm. Folosesc ambele mâini. Vedeți, să fac ceva, nu mai curge de pe asta, cum curgea la început. Foarte puțin, deci nu mai pot. Să cam gata, am să-i zoom mama și revin imediat. N-am mai filmat, eu m-am apucat aici în tăia câțiva câțiva cartofi și da. Am pus și apă pentru să fac mesul pentru pișcoturi. Ok, imediat, să facem. Eu acum mai am câțiva cartofiori și am tăiat pe toți. Și revin când termin de tăiat. Like! Apuc și la ouă. Cred că o să-l fac feliuțe, nu știu, saznițe să părăsc cuțitul. Apa! În așa la zavagentare, cam așa arată. Deci, mai să fac tiramisu și revin când îl fac. O să fac tiramisu. Pa, pa! Eu am fost Ania Marea și nu uitați să dați un like, un share și subscribe. Eu sunt Ania Marea.